Hai, ok. La mulți ani CSRG din Japonia. CSRG Din din Japonia. Japonia. Hai, arigatou. Stop. Minasan, la mulți ani! La mulți ani CSRG! Haro! La mulți ani CSRG, să faceți lucruri la fel de frumoase și în continuare. Îmi este foarte dor de voi. Hei, bună! Noi ne pare rău că n-am putut să ajungem la ziua centrului, dar momentan suntem în față la centru în care dau BAFTA-urile și am avut o prezentare și sperăm să intrăm, să mergem acolo și să luăm un BAFTA. So, da, ne e dor de voi și vrem să vă vedem curând și sperăm să vă vedem cândva la vară, dar după ce mergem la concursul ăsta. Sper că mă văd în cameră. Da. Hey, ei sunt echipa noastră. Say hi, guys. Awesome! He should buy. La mulți ani CSRG!